Bună tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să vorbim despre haine. Nu sunt o mare împătimită a modei, nu pot să spun că sunt interesată de trenduri, că întotdeauna am urmărit ceea ce este în tendințe, că vreau să fiu la curent cu toate noutățile. Însă mi-au plăcut întotdeauna hainele și mi-a plăcut să mă îmbrac, mi-a plăcut să-mi fie dulapul plin. Am ajuns la un punct în viața mea unde sunt foarte mulțumită de garderoba pe care o am. Am multe haine, nu am foarte multe. Am haine pe care le port. Toate hainele care se găsesc la mine în dulap sunt haine pe care le port și în care mă simt confortabil, îmi face plăcere să le port și nu am haine care să stea acolo nefolosite ani de zile. Am reușit să scap de lucrul acesta și pot să spun că în găsirea stilului care mă reprezintă, care mă caracterizează, a contribuit și citirea acestei cărți. Este o carte scrisă de Nina Garcia, The 100, adică cele 100 de lucruri, 100 de obiecte, 100 de articole pe care orice femeie ar trebui să le aibă în garderobă. Nina Garcia este o jurnalistă de modă, a fost redactor șef la edițiile americane ale revistelor Marie Claire și Elle și este o persoană, o autoritate în modă, o persoană în care am pe deplină încredere, pentru că atunci când văd fotografii cu ea în diverse reviste, îmi place foarte mult stilul în care se îmbracă, nu este nici excentrică, nici extravagantă, nici modestă, îmi place tot la ea. Iar cartea aceasta, care cred că există și, nu cred, sunt aproape sigură că există și în limba română, nu știu dacă o găsiți în librării la ora actuală, dar s-ar putea să o găsiți pe OLX. Cartea aceasta a contribuit foarte mult la formarea stilului meu. Cred că am cartea de la Cristina și am răsfoit-o de nenumărate ori. Aici este cuprinsul în ordine alfabetică, deci articolele, cele 100 de articole care se regăsesc în cuprinsul cărții nu merg într-o ordine a importanței, ci pur și simplu în ordine alfabetică a cuvintelor în engleză. Iar astăzi vreau să vă arăt ceea ce am eu la capitolul Animal Print. Ce spune Nina Garcia despre Animal Print este faptul că în viața de zi cu zi orice femeie ar trebui să fie din când în când, cel puțin din când în când, îndrăzneață și să iasă cu ceva în evidență, dar pe de altă parte există o linie foarte fină între a fi îndrăzneață, a purta ceva de genul acesta, și a fi prea împopoțânată sau prea vulgară sau prea să ieși cu tot prețul în evidență în mulțimea de oameni. Și ce mai spune de asemenea despre Animal Print este că întotdeauna când cumperi ceva într-un astfel de imprimeu, să mergi pe neutru, pe culorile neutre. Deci nu roșu Animal Print sau albastru sau verde, ci culorile naturale ale ceea ce reprezintă Animal Print-ul. Deja asta este cartea pe care cu tot dragul vă recomand și dacă o să aveți, acum nu chiar tot ce este în cuprinsul cărții și sigur raportat la posibilitățile noastre, pentru că ea de multe ori merge pe partea foarte scumpă a lucrurilor, pe partea luxoasă, pe brandurile de lux pe care marea majoritate nu ni le permitem, dar este de luat în considerare această carte. Astăzi vreau deci să vă arăt toate hainele și toate accesoriile mele pe care le am pe Animal Print. Este printul meu preferat, este imprimeul, că ăsta nu găseam cuvântul în limba română, print, imprimeul meu preferat. Foarte rar îmi cumpăr lucruri înflorate. Nu știu, mi se pare că nu mă reprezintă. Am câteva bluze, câteva rochii cu floricele mai mici, de obicei astea sunt cu floricele mici, însă dungile, Animal Print-ul și bulinele mici sunt preferatele mele. Așadar, o să vă arăt astăzi, în primul rând, această bluză pe care o port. O să vă spun și de unde le am pe marea majoritate. O să vă las și link-uri acolo unde este posibil, deși, de exemplu, bluza asta pe care o port și pe care am purtat-o, nu știu, cred că cost per wear la bluza asta este undeva sub un ban.
am cumpărat-o de la un second hand online. Dacă bine țin minte, de pe Remix Shop am luat-o, nu mai sunt sigură, dar în orice caz am purtat-o în fiecare vară. Apropo, nu știu când o să public acest video. Astăzi când filmez este 19 septembrie și încă este foarte, foarte cald afară, de aia sunt în bluză fără mânecă. Probabil undeva la începutul octombrie o să public acest video și probabil până atunci vremea se va fi răcorit, dar astăzi este încă foarte cald. Deci asta este prima bluză Animal Print pe care vreau să vă o arăt și o să încep cu hainele sau o să intercalez așa și accesorii și haine. Un alt obiect pe care l-am purtat în disperare, cred că ăsta este cuvântul, este o rochie pe care am cumpărat-o anul trecut. N-a apucat încă cost per wear să fie foarte mic pentru că abia 2 veri am purtat-o, dar sunt convinsă că această rochie o să o port mulți ani de acum înainte pentru că este o clasică. Este o rochie tip cămașă, este de la brandul Vero Moda, cred că am cumpărat-o de pe About You, dacă bine țin minte. Este din viscoză, ăsta este materialul meu preferat și din nou este un Animal Print pe maron, negru, bej, este o culoare care mă prinde foarte bine. Îmi place rochia pentru că este așa un pic flu-flu și atunci când bate briza se ridică așa foarte plăcut și este foarte răcoroasă. Este una din preferatele mele, cred că am început cu lucrurile pe care le iubesc cel mai tare. Urmează apoi acest tricou. Ăsta este nou, cred că este ultima achiziție Animal Print pe care am făcut-o. De fapt este un snake print, deci ca un șarpe, este ca o piele de șarpe. Și deși nu aveam nevoie de încă un tricou într-un astfel de imprimeu, vă spun sincer că l-am luat și așa un pic din snobism. Recunosc lucrul ăsta, pentru că era redus foarte, foarte tare tricouri. El este de la Ralph Lauren, este un brand de lux, un brand pe care nu prea mi-l permit pentru că sunt destul de scumpe hainele de acolo, dar am vrut să văd calitatea și să văd dacă într-adevăr își justifică prețul, dar calitatea este excepțională, așa cum așteptam și așa cum speram. L-am cumpărat cu 100 și un pic, 110 lei, cam așa, sau 120 de lei maxim, da, pe el, tot de pe About You. Merge extraordinar de bine cu pantaloni atât albi cât și negri și maro și l-am purtat și pe ăsta în vară de câteva ori. Are mâneca până deasupra cotului și poate acesta a fost motivul pentru care până acum nu l-am purtat foarte, foarte des, pentru că a fost îngrozitor de cald în luna august, de când l-am cumpărat în august și septembrie. O altă bluză care îmi place foarte mult și tot așa are mâneca 3 sferturi, este lungimea mea preferată de mânecă, fie fără mânecă, fie cu mânecă 3 sferturi, prefer hainele. Este o bluză de la Stradivarius, un bumbac foarte, foarte fin și foarte răcoros și acesta. Nu este fixă pe mine, asta iarăși îmi place mult, este mărimea L, dar am cumpărat-o dintr-un second hand. Este de la Stradivarius, dar nu am cumpărat-o din magazin. Cămașa aceasta este de la Mango. Este puțin transparentă, puțin mai tare transparentă, este foarte lungă, dar întotdeauna o port cu un maiou bej pe dedesubt, așa că orice transparență este anihilată. Și pe asta o purtam foarte mult și când mergeam la birou cu un cardigan deasupra și așa fiind în straturi îmbrăcată, mereu aveam discuții cu colegele de birou că este prea cald, mai ales iarna, ele erau mai friguroase decât mine, puteam să-mi dau cardiganul jos și să rămân în cămașa asta, vă spun, cu un maiou bej pe dedesubt, nu se vede absolut nimic supărător sau să fii jenată că se vede prea mult. Și asta vă recomand, să aveți întotdeauna un sutien bej, care nu este în evidență, nu se vede deloc, și un maiou bej este minunat pentru hainele astea care sunt transparente. Tot o cămașă, cămașă însemnând cu nasturii de sus până jos și cu gulărașul ăsta tip cămașă, este aceasta, care e mult mai gros materialul. Cămașa asta am luat-o de pe Remix Shop, deci tot un site second hand. Este de la un brand care se numește Express. Eu brandul ăsta nu l-am văzut decât
online, în România nu l-am văzut și nu știu dacă nu cumva este un brand american. Am văzut că americancele mereu au haine cumpărate de la Express, o calitate foarte bună, are niște cusături impecabile și cămașa asta am purtat-o foarte mult și știu că odată chiar de Paști, în ziua de Paști, m-am îmbrăcat cu ea pentru că eram acasă la tatăl meu și erau fetițele mici, nepoatele mele, Silvia și Ruxandra, și a trebuit să stau cu ele în curte și să ne mai jucăm și nu mi-am luat așa o rochie, nu mi-am luat ceva foarte elegant, astfel încât să pot să îmi permit să mă joc cu ele și chiar dacă mă murdăream nu era mare problemă. Asta are același imprimeu ca și cămașa precedentă și ca bluza de pe mine, dar este cu mânecă 3 sferturi, deci nu fără mânecă și nu este cămașă. If you know, you know. Știți că trebuie să avem din toate câte puțin sau mai mult în acest caz. Este o bluză de la Atmosphere. Asta este de la Primark din Anglia. Am luat-o și acum mi-aduc aminte când am luat-o. Era la mare reducere. Cred că a fost o liră, dacă bine țin minte, dar și asta are vreo 4-5, dacă nu mai mulți ani, pe vremea când la Primark prețurile erau foarte mici. Acum vreau să vă spun că și acolo s-au scumpit, sau cel puțin mie așa mi se pare că hainele de la Primark s-au scumpit foarte mult în raport cu ceea ce găseam în urmă cu 5 ani. Nu am numai bluze, am și pantaloni. Pantalonii ăștia am luat de pe About You anul trecut, sunt de la Mango, mărimea 40 mi-am luat. Și pe ăștia am purtat foarte mult. Merg, sau mi se pare mie că se potrivesc foarte bine cu un tricou negru și am purtat mult de tot pentru că sunt foarte comozi. Sunt destul de largi în partea de sus, am crezut că sunt mai strânți atunci când i-am văzut în pozele de pe site, dar sunt extrem de comozi, extrem de confortabili, rezistă de dimineața până seara fără să mă simt așa încorsetată. Și pentru că nu sunt foarte strâmți, sunt așa un pic mai lărguți, merg și în zilele foarte călduroase. Aceasta este o altă cămașă, una dintre puținele la care nu am respectat regula de care vă spuneam, să fie imprimeul în culorile naturale, în culorile neutre. Acest animal print este cu un bleu marin, are o fundă aici în față. Am și filmat în urmă cu ceva ani un video îmbrăcată în această cămașă și știu că atunci foarte multe comentarii am primit spunându-mi se că le place fetelor cămașa mea, le place imprimeul și le place cum îmi stă. Deci și pe asta o am de ceva ani și pe asta am purtat-o foarte mult și sunt în continuare foarte mulțumită. Vreau să văd de la ce brand este. Așa țin minte că este fie de la, da, de la Vero Moda. Un cardigan cu negru pe fond gri și pe acesta l-am purtat și îl port în continuare. Este foarte plăcut în seriile răcoroase de vară. Nu se șifonează deloc, pot să îl adun și să-l fac așa un sul mic și să-l pun în rucsac sau în poșetă și dacă stau la o terasă sau dacă suntem la mare sau dacă sunt oriunde și seara este mai răcoare și trebuie să iau ceva pe mine, ăsta este soluția de urgență, este de la Mango și ăsta este în mărimea M. De mulți ani am și pe acesta și l-am purtat și o să-l port în continuare pentru că mi se pare că este un clasic. Un sacou de la Zara și ăsta îmi place mult. Nu știu dacă nu devin enervantă deja pentru că la fiecare obiect spun că îmi place foarte mult. Adevărul că îmi plac toate și le port. Dacă nu le-aș fi purtat, le-aș fi dat mai departe, le-aș fi donat, le-aș fi aruncat, le-aș fi reciclat, aș fi făcut orice altceva cu ele, însă toate aceste haine pe care vi le arăt, le port. Deci sacoul de la Zara este așa un sacou mai lung, îmi acoperă fundul și pe ăsta îl port toamna, primăvara, în loc de geac, atunci când vreau să fiu așa un pic mai dressed up, adică un pic mai elegant îmbrăcată, să nu fiu chiar cu o geacă și mi se pare că și ăsta se potrivește cu multe culori. Are și bej, și maro, și negru. Este drăguț. Cred că aceasta este ultima bluză pe care o să vă arăt. Cred că astea sunt toate bluzele pe care le am în animal print. Pe aceasta, care este de fapt un tricou, partea din față este din ceva poliester și partea din spate este din material din ăsta de tricou de bumbac negru.
Bluza aceasta am luat-o dintr-un second hand din Anglia, din Kenilworth. Acolo sunt niște magazine second hand atât de bine aprovizionate, cu haine de la branduri foarte bune și la niște prețuri foarte mici. Cred că bluza asta v-am și arătat-o într-un vlog atunci când am cumpărat-o. Dacă bine țin minte, asta a fost vara trecută. Deci da, asta este ultima bluză pe care vă arăt în animal print, dar stați liniștite că urmează încă multe alte lucruri. Bineînțeles că am și pantaloni de casă, niște pantaloni, nu le-aș spune de training, pentru că nu sunt pantaloni de training, sunt niște pantaloni care au manșetă aici jos, dintr-un material foarte confortabil, elastic, călduroși, pufoși, așa mai de toamnă, iarnă. Așa arată la spate, au și buzunare, un elastic cu care se strâng, adică un elastic, un șnur cu care se strâng, niște pantaloni de casă obișnuiți și pe ăștia am luat tot din Anglia, dar nu mai țin minte din ce supermarket, cred că de la Sainsbury's sau de la Asda, ceva de genul ăsta. Dar acum niște pantaloni de casă cred că toată lumea are, mie îmi place să fie animal print. Și cred că acesta este ultimul articol de îmbrăcăminte, ultima haină pe care vă arăt. O pijama care are un material superb, este un zebra print, de fapt are și niște capete de zebră, niște animale cu totul desenate. Este un fel de mătase care este răcoroasă, este o pijama pe care o port primăvara, toamna, vara, atunci când nu este foarte, foarte cald, pentru că dă așa o senzație de răcoare. Nu este o pijama de iarnă, nu este o pijama care să țină de cald, care să fie așa cozy. Din contra, îți dă așa un aer răcoros cumva. Am luat-o în mărimea L și poate îmi este un pic cam mare. Este de la Banana Republic, un brand foarte fain, un brand foarte bun. Sigur am luat-o de pe Fashion Day sau de pe About You. Este cu mânecă lungă și pantalonii sunt tot lungi, nu sunt pantaloni scurți, niște pantaloni foarte, foarte largi, care au un șnur în talie și pe care poți să-l ajustezi așa cum vrei. Dar m-am înșelat, mai aveam acolo agățate două bluze pe care nu vi le-am arătat și pe care o să vi le arăt acum. Asta este complet neagră, asta este luată dintr-un second hand, tot de acolo din Kenilworth, de unde v-am spus. Kenilworth este o localitate lângă Coventry și este o localitate așa mai posh, adică așa o localitate în care nu este industrie, nu este zonă industrială și oamenii sunt mai înstăriți așa un pic, cred că sunt și mai în vârstă. Deci este așa un fel de orășel, nu este un oraș mare, este o localitate superbă, oarecum turistică. Și are, v-am zis, multe magazine second hand foarte faine. Este o bluză de la Boden, brandul pe care l-am găsit aici pe etichetă, mărimea UK 12. În partea din față este căptușită, adică are așa o dublură, nu se vede, însă mânecile sunt transparente și îmi stă atât de bine cu bluza asta și este o clasică și este o bluză elegantă pe care pot să o port oricând, în orice împrejurare, cu niște pantaloni albi sau dacă vrei să fii all black, merge cu niște pantaloni negri. Îmi place extrem, extrem de mult. Pe asta încă nu am apucat să o port foarte des, pentru că am luat-o abia în primăvară și nu am avut încă așa ocazii, evenimente în care să simt eu că se potrivește foarte bine, dar este absolut minunată. Iar asta chiar este ultima bluză pe care vă arăt, este un zebra print. Din punct de vedere al animalelor, ca să spun așa, care apar pe imprimeuri, cred că zebra print este pe ultimul loc. Cel mai mult îmi place imprimeul ăsta de panteră sau de leopard, cred că, pardon, de leopard. Zebra print este pe ultimul loc, dar și cu bluza asta mi se pare că îmi stă așa de bine. Asta am luat-o în vara asta de pe Fashion Days, este de la brandul De Facto, tot mărimea L, tot din viscoză. Asta este materialul meu preferat pentru că se calcă foarte ușor, este un material natural oarecum și îl prefer bumbacului, care se calcă atât de greu, trebuie tot timpul cu aburi și mie nu-mi plac hainele care sunt șifonate. Când văd haine din in
Cu toate că se simt foarte bine pe piele și poate pielea să respire și sunt bune pe caniculă, parcă mi se pare așa, nu știu, că arată șifonate, nu mă simt eu bine, nu mă simt în largul meu. Da, cu bluza asta, cu pantaloni negri, cu pantaloni albi, mă simt în apele mele, îmi place cum îmi stă și simt așa că am încredere în mine atunci când mă simt bine îmbrăcată. Lucru pe care cred că toată lumea îl simte. Dacă hainele pe care le porți sunt confortabile și îți place cum arată când te vezi în oglindă, atunci imediat ai așa o strălucire din interior care se vede și pe față. Trec acum la pantofi, pentru că și pantofii îmi plac să aibă animal print. Am o pereche de tenis, a doua pereche de tenis animal print, tot în leopard print. Primii mi s-au rupt, mi s-au stricat, atât de mult i-am purtat, însă cei pe care am acum sunt în Anglia. Dar am și o pereche de Birkenstock, cred că se numește brandul acesta. Știți, papucii ăștia care arată foarte bătrânicios, dar care sunt la mare modă acum și sunt foarte, foarte confortabili. Eu îi port destul de mult vara, îi am de vreo 2 ani, sunt chiar brandul Birkenstock și despre care se spune că este cel mai confortabil, sau mă rog, ei au fost primii care au făcut papuci de genul acesta, însă vreau să vă spun că am avut și de la alte branduri și au fost mai comos decât ăștia. Ăștia sunt din piele, e adevărat, mi-au plăcut cum arată, mi-au plăcut cataramele astea aurii și îi port, au piele și în interior și în exterior, dar nu sunt cei mai confortabili. În ce sens? Nu mă jenează de nicio culoare, e adevărat, însă nu au foarte fină talpa asta, așa un pic zgrunțuroasă și la pielea mea foarte fină de prințesă, parcă mă deranjează un pic. Deci nu sunt foarte, foarte fine. Am crezut că dacă o să-i port un an, 2, îi am de vreo 2-3 ani, o să se mai înmoaie pielea și o să fie așa mai ca o piele lucioasă, dar nu, așa se simt anumite asperități. Apoi am Adidas și aceștia de la Adidas, că nu-i brandul Adidas, sunt Guess. I-am cumpărat de la TK Maxx din Anglia. Nu sunt din piele sau s-ar putea să aibă partea asta din piele, dar în orice caz partea asta de aici, zebra print, nu este piele. I-am cumpărat în mărimea 40, deși eu port 39, dar asta s-a potrivit la brandul Guess. Nu mai țin minte cât au fost, dar i-am purtat și pe ăștia mult, mult de tot. Sunt atât de confortabili. Iar detaliul acesta, gâul de la Guess, strălucește așa în lumina soarelui. Sunt niște pietricele, practic, aici și arată foarte bine. Sunt vechi, i-am purtat mult de tot și, bineînțeles, am și papuci de casă cu animal print. Sunt deja foarte vechi, foarte obosiți. Arată jalnic, dar încă îi port cu plăcere. Cred că i-am luat din Pepco și cu siguranță o să-mi iau alții dacă găsesc tot cu un astfel de imprimeu. Trec acum la accesorii. Prin accesorii însemnând, de exemplu, tocul de ochelari, animal print, și ochelarii mei de vedere au tot un animal print, de data asta un leopard print. Asta sunt eu cu ochelari. Am dioptrii minus 2 și uneori port lentile de contact, alteori port ochelarii aceștia care mi se pare că mi se potrivesc foarte bine și sunt așa foarte comozi, nu îi simt pe nas, nu mă deranjează, nu-mi rămân urme de la ei. Apoi am 2 portmonee. Ăsta este clar, se vede de la depărtare ce și cum. Din păcate pe acesta nu l-am purtat niciodată, nu l-am folosit niciodată și cred că o să-l dau mai departe pentru că e păcat să-l țin acolo, să văd cine are nevoie de el dintre prietenele mele. Este foarte fain, este bine compartimentat și văd că are și o baretă din asta ca să-l agăți și să-l porți în mână. Mie nu-mi plac pormoneele purtate gen plic sau așa, dar ăsta merge purtat când nu vrei să iei multe lucruri la tine și mi se pare că este foarte drăguț, dar o să îl dau. Pe acesta, în schimb, l-am luat de la TK Maxx și l-am purtat foarte, foarte mult. Acum l-am scos din poșetă pentru că l-am înlocuit cu unul mai mic. Am purtat în vara asta genți foarte mici și ăsta ocupa prea mult loc. Dar este un portmoneu de foarte bună calitate, din piele,
Așa este în spate și este și asta foarte bine compartimentat, arată absolut minunat. Și pe ăsta o să-l iau cu siguranță din nou la purtat. Îl am de vreo 2 ani, 3 ani și încă nu dă semne de uzură. S-a păstrat foarte bine, poate puțin aici la colțuri, se vede că este uzat, dar arată foarte bine, arată încă bine și știu că îmi încape și telefonul aici. Dacă vreau să, în compartimentul ăsta îmi încape perfect telefonul. Văd că am niște chitanțe acolo. Da, pormoneul meu de la Osprey London. Un brand pe care l-am văzut des prin TK Maxx și sunt articole din piele de foarte, foarte bună calitate. Și mai am așa. Mai am o mască de dormit, o mască pentru ochi atunci când nu vreau să mă deranjeze lumina. Dacă sunt singură acasă, normal că sting lumina, dar dacă sunt cu Cristi undeva sau cu sora mea, să zicem că sunt într-o excursie și ea vrea să stea mai mult cu lumina aprinsă, eu nu pot să adorm cu lumina aprinsă, nu pot să adorm cu televizorul pornit, nu pot să adorm dacă este gălăgie, dar dacă îmi pun masca asta pe ochi și niște dopuri în urechi, nu am niciun fel de probleme. Este o mască foarte fină dintr-o mătase, este așa un material moale care îți mângâie ochii și îmi place foarte mult. Și apoi mai am o cutie pe care nu am aruncat-o. Asta a fost un set de la Guerlain. Am cumpărat eu în urmă cu mulți ani și nu mai știu ce era în afară de parfum, probabil loțiune de corp și parcă și o lumânare a fost sau un gel de duș sau ceva. Deci erau mai multe produse și au venit ambalate în cutia asta foarte frumoasă pe care nu m-am îndurat să o arunc. Așa că un fel de sertar care se deschide și acum țin acolo niște hârtii importante sau mai puțin importante. Și da, asta este un alt accesoriu pe care nu mă îndur să îl arunc, pentru că, în afară de faptul că este util, mi se pare că arată și bine. Deși un pic catifeaua asta s-a prăfuit și poate ar trebui să o curăț cu un șervețel umed. Și ultimul capitol din acest video o să fie eșarfele. Eșarfe care intră tot la categoria accesorii și din care am mai multe. Nu pe toate le-am cumpărat eu, pe unele le-am primit pentru că lumea știe că îmi place animal print-ul și atunci, ca să nu dea greș cu cadoul, vin și îmi aduc câte o eșarfă pe care desigur o apreciez foarte tare. Prima dintre ele este o zebra print. Asta este așa mai subțire, este un dreptunghi. Asta este în formă de dreptunghi. Este potrivită și pentru primăvară, toamnă, chiar și iarna, dacă nu este foarte frig afară. Am avut o prietenă, o colegă foarte bună, o prietenă foarte bună, care îmi spunea, avea ea vorba asta, dacă ți-e cald la gât, ți este cald peste tot. Ea locuia la Londra și din păcate a murit, a fost colegă de clasă cu mine în liceu și a fost bolnavă și a murit, dar de câte ori simt că mi este frig și îmi pun o eșarfă la gât, îmi aduc aminte cu drag de ea. Sanda o chema. Prima eșarfă, un zebra print. Apoi am asta care este mai groasă, asta este de iarnă, este așa că mă pot înfășura în mai multe straturi cu acest leopard print și care îmi place foarte mult. Are așa o terminație nefinisată, dar care mi se pare foarte, foarte drăguță. Are, cum se numesc, așa când rămân ațele, firele scoase și asta îmi place mult, este groasă. De asta nici nu mai zic, marou, bejul sunt culorile mele preferate, culori de pământ, culori calde, de ce frumoasă e asta. Asta o port așa mai mult de kiki, cum se zice, adică așa mai mult chic să fie. Este din mătase 100%. Că nici nu știam că este din mătase. Pe asta am cumpărat-o dintr-un second hand, cred că are 20 de ani, dacă nu mai mult, și mi este foarte, foarte dragă. De fapt, se și vede pe ea că este așa o calitate foarte bună. Apoi asta care este verzulie și asta ține totuși de cald pentru că este destul de lungă și pot să o înfășor de mai multe ori în jurul gâtului și asta îmi place mult. Asta nu este chiar animal print, dar are un pic de animal print aici pe margine și mi-a plăcut mult și imprimeul și coloritul acestea. Mi se pare că se potrivește de toamnă, așa sunt niște culori de toamnă foarte drăguțe. Pe asta tot dintr-un second hand am cumpărat-o, să văd de la ce, nu se vede brandul că este tăiată eticheta,
dar mi se pare foarte frumoasă și asta. Adică se potrivește cu trenciul meu Bleu Marine foarte bine. Ba nu, văd că se scrie aici Street One. Este un brand pe care îl văd și prin mall-uri și online destul de des. Iar asta este o eșarfă foarte mare, zebra print, care văd că este un pic cam murdară, partea asta albă trebuie să o bag la spălat. Asta am primit-o de la o prietenă de Crăciun în urmă cu vreo 2-3 ani și știu că tare, tare mult mi-a plăcut și am purtat-o extrem, extrem de mult. Și mai am o eșarfă, nu e o eșarfă, este un fular foarte gros pe care l-am luat din Anglia de la TK Maxx. Dacă găsesc o poză o să vă inserez undeva aici. Este un fular pe care l-am luat așteptând odată să se termine ploaia ca să pot ieși din magazin și cum nu s-a mai terminat ploaia, că a plouat atunci vreo 3 ore, am cumpărat fularul acela și l-am folosit și pe post de haină, m-am și înfășurat cu el, l-am pus și pe cap și mi-a prins tare, tare bine. Este un fular minunat cu niște culori așa maro, portocaliu, un fular care îl port și de frig și de frumusețe. Da, am vorbit foarte mult. Acestea au fost toate... Văd că mai este ceva acolo jos, stați numai să văd ce a căzut. Bine am văzut, era ceva într-adevăr pe jos, este un săculeț, este ca o mică sacoșică, un săculeț în care a venit pijamaua aceea din mătase de la Banana Republic și sacoșa asta este ca o fel de jucărie cu care se joacă fetele atunci când vin la turta, fetele fiind nepoatele mele. Acestea au fost toate obiectele mele cu animal print. Sunt curioasă dacă și vouă vă place acest imprimeu sau dacă preferați dungile sau preferați bulinele sau preferați floricelele sau ce vă place vouă cel mai mult. Aș vrea să îmi lăsați în comentarii să mai schimbăm impresii, să vedem ce gusturi asemănătoare sau poate diferite avem. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Vă recomand încă o dată cu drag cartea Ninei Garcia, pe care nu știu unde am pus-o, că este plin de haine acum în jurul meu. Asta este cartea pe care o recomand în special fetelor sau persoanelor mai tinere care încă nu și-au găsit un stil și care se simt copleșite de mulțimea hainelor pe care le au în dulap, dar atunci când deschid dulapul nu știu cu ce să se îmbrace, nu știu ce să își aleagă și li se pare că nu au nimic ce să poarte potrivit. Am și făcut un video pe această temă și o să vă las link către acel video în colțul acesta de pe ecran și în descrierea videoclipului. Eu vă mulțumesc că ați avut răbdare și ați ajuns cu mine până la sfârșit povestind doar despre haine. V-am arătat colecția mea de animal print. Sper că în acest an, deci până la sfârșitul lui decembrie, să fac și colecția mea de genți. Ăla este un video de care nu știu de ce mi-este așa de groază să mă apuc. Probabil că o să primesc foarte mult hate pentru acel video și poate asta mă îngrijorează, dar acolo într-adevăr am o problemă cu gențile. Cu hainele astea nu pot să spun că am o problemă pentru că le port pe toate, dar gențile parcă nu le schimb chiar atât de des precum hainele. În sfârșit, să nu o mai lungesc, vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să vă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine!